E ok așa? Cimitul Da, o să hai că fie i-am aici. dat drumul. Se vede, i-am dat drumul. Salutare tuturor, ne aflăm astăzi la încă un drag de charge. Colegul meu aici, Andrei. Da. Da. O să jucăm cu două pachete care au 3 civilizații și o să acoperim toate civilizațiile. Hai să vedem cine dă primul. Dar-i O naibii să și scot, ambițioși suntem, stai că am zarul la mine. Hai. Nu, dar are ninja strike. Are și Ia. Da, avem și un zar, nu văd. Nu pentru Nu mine e cel nou, puțin. da, e nou pentru tine, 4, hai să vedem. Am mă Care lași ar fi șansele la un zar cu 20 de fețe? Da. 8, hai să vedem. 9, asta a fost, deci încep eu. Da, Încar mana încep. cu Holio și dau tura. Am tras carte deja. Încarc mana cu Terror Pit Tarnen. Tarnen, bine. Trag, Doro. Încarc mana cu Aqua Surfer și dau tura. Doro. spune 5 cărți pe Încarc mana cu Trash Crawler Da, și atunci când se sparge și dau summon lui Bloody Squirtle. Tarnen. Doro. E un speed cu 6 cărți. Încarc mana cu Pixie Cocoon și dau cu Energy Stream. Și trag 2 cărți și dau tura. Bun. Și acum te Încarc mana cu Hellscraper, iese Aqua Hulkus. Trag o carte. Deja Tarnen. începe să fie periculos. Doro. Încarc mana cu Aqua Surfer și cam dau tura că n-am ce face. Ok. Doro. Mai încarc mana cu Hellscraper Că doar de ce nu? și dau cu Volcano Charger fără efect și vine la mana. Tarnen. Da, ninja. Ok. Doro. Nu am să cimitir un pachet, pun pe carte la scot. Hai să vedem, încar mana cu corile. Nu mai am acum. Da. 4, 5 mana. Și îl invoc pe corile. Singurul nostru deck din charge care are coroile în el. Rândul meu, da? Da, rândul tău. Bun. One Doro. Încarc mana cu Bloody Squirtle. Generate Cross Gear, bajul la Soul. Opa. Tarnen. Să l-am pus Hai să acum. vedem, Doro. Trigger. Corile cu 4 mana, 1000. Ce faci face de acolo? 3, 4, 5, Hai 6. că Încarc avem mana nimic cu on fish, nu merge. Folio. Nimic. Invoc Bronze Arm Tribe. Top deck la mana. Ah. 2, 4, 6, 7. Am folosit 3. Ah. 3, 4. Și acum dă cu Soul. Cu ce? Că n-am mana de natură. Look at this. Am scăpat. Nu ai scăpat scut. Shield of Break, da? Miniatura lui. Rândul meu? Da. Gladiator asta. Încarc mana cu Drill Bowgun. Da. Efectiv. De camat. El o să încerce să scape de dacă mai aici ceva eu mai găsi pe asta. Aqua Hulkus. Cres. Atac Corail și ard așa. Proteus și Pixie Cocoon. Tarnen. La top 5 carte? Doro. Și dacă e o creatură de natură O, sau arzi, ce foc, să mai- e o creatură din el Eu o în să mână fac și un dacă e o combo. creatură de natură sau Ok. foc, îți întorc o creatură în mână. Îl iau pe ăsta, e creatură de natură Bounce. și îl întorc pe Lotus. Rândul meu? Da. One Doro. Ți-am zis fără să încarci mana ursul. Acum trebuie să faci pita. Încarc mana cu Aqua Hulkus. Ce rău în asta? Adică nu mi se pare că trebuie să fii numai prost. Am o Nu mana. sta prost, dar ai avut un noroc. Metal Chaos Dragon. Shokan. Și care Tarnen. face? Are abilitatea de accelerator. Dacă e crosat, atacă, mă, îl detapezi după ce atacă prima dată. Doro. Hai să Asta vedem. n-avea voie să blocheze, dar acum are. Pe cum nu-i dă și chemă de accident. Ba da, dar asta a ieșit din trigger. Mă rog, n-avea voie să atace și în futura mea, cred că acum are voie să atace. Încarc mana cu Seven Tower. A ieșit din trigger. N-ai avut mana de natură. 3 mana Energy Stream. Care e mana? Mai încă slab. Mă rog, Astea 3. Da. Trebuia să Avea 5 mana prima. În deck-ul ăsta nici nu Rămân cu 2, 4 mana. Dau cu Martial Law. Strupajul la sol. Oh, tu ești. Ei, One Doro. Acum mă mai arzi? Dacă aveam ur în locul ăsta, rămân. Păi, Că mai e ce? ia să bagi un să nu mai fi chestia. Dă-l încolo, de tot ce iese în ultimele două coni să ne Ia să vedem ce face în afară de...
Atât. și double break. Screecher after. Încă un charger tapează pe Încarc mana cu Aqua Surfer. Ce? Scot Aqua Hulkus. 3 mai 6. De fapt, asta nu atacă scutul, nu? Toți atacă. Ah, bun, atunci. Oare? Treci Crawler Opa. și mi-au de la mana Hellscraper. Rândul meu, da? Da. Doro. Ah, da, corect, dar... Blochezi pe ăsta ninja strike. 8 mana. Dau cu Soul Swap și schimb pe Bronze Arm Tribe cu Cyforce și mi-au... Stai așa, stai să tapez mana. Mai am un atacat. Stai așa, să tapez mana ca să facem cum trebuie. Ninja Deci strike. 2 cu Fac la scot, se sparge. 1-3. Da. Altceva? Ah, Vine ăsta pe teren, ăsta intră aici. Nu tapat, da. Rămân 2, 4, 6 mana și mi-au Seven Tower și dau cu el. toate astea. 2, Trei. 4, 6, 7, bine. 1, 2, 3 De aia, Apocalipse. și îți dau tura. Mulțumesc. Rândul meu? Da. One Doro. Mamă. Am recuperat mana. Încarc mana cu Full Throttle Sergeant Ha, să văd. și dau cu Terror Pick pe Cypher. Bun. Rândul meu, da? Da. Dau cu ăsta? Doro. Deci mai încarc mana, clar, să nu spirit, tu ești. Iau creatorul de mână. Deci asta e CC, nu? În charge. Puțin mai sus de GG. Dau... Mă rog, următoarele seturi. Dau cu Hellscraper 6.000, da, bă, și moare ăla. bun așa. Până în ce set charger? Până ce se de charge? 7. Atât? Oh, interesant. Da. Target. Doro. Am 2 pachete pentru voi. Mulțumesc. Mi le dai nouă? Da. Ăsta și se întorc... Le dau de tot. Păi hai să vedem. Nu mai încar mana, dau direct cu Soul Swap. Așa și mai schimbi un de la. 3 mana, Bune, ai atâția ninja 3 mana. Surferul aici, intră Alșia. Când îl fie descartat pe tura inamicului, îți întorci și de bani. Arcadia asta este. În englez. Bă, ăla nu al meu? Uite, Aoleu, mă și întrebam. zi să dau pe ăsta până la urmă așa. Mamă, ce drăguț ești tu. Așa și Aveam mi-au request de cam pe 2, chiar. 4, 6, 8. Rămân cu 8 mana. Îmi iau energie care din cimitir și dau pe el. Toți sunt în afară 2 de și asta, încă 1, 3 mana. 2, Ok. 4, mersi frumos, 5 și eu invoc și pe mare și eu. Am înțeles. Gata, nu mai Și îți dau tura. Ia vezi mă cum vin combourile astea, unul după Toate altul. spell, nu mai pot să dau cu spell-uri, toate creaturile mele pot să fac 5 mai mult. Bă, sincer, Aqua Surfer ți-l întorc pe Maru 6. Ok? Da. Ce-am asta? Și îți dau tu. Dau o carte, decartez o carte, Da, am mutat să Ai schimb intrat mana pe cu terenul Elufius, de ăsta e Elufius. Ok. și pe o nouă carte din 5 de la mână. 11. Asta. Altceva. Ok. Dai și triple break? Triple break, da. Trag o carte, decartez o carte, intră pe teren, îi dau bounce, până că din 5 de la mână. Altceva. Ia vezi, Victor, cine crezi că ai intrat? Pe teren la mine. Pe teren la mine, pe teren la mine. aveai 5 cred, 4 sau 5 metri. Da, da, ba. Încarc mana cu triple break, da? Păi și stai. Erau 4 și de-am auzat. Așa, hai să te văd. Ce Am faci? 10 mana, da? Așa și? Bajula Soul, Generate Gear, Metal Chaos Dragon, Cross, Am înțeles ideea și ăștia rămân pe Obi. teren, nu? Că așa rămân, ăștia se duc la bottom. Shield o triple break. Urmează Că parcă așa 2 se duc la bottom și ăștia 2 Asta rămân. 3, Și Am asta tap. double breaker. nimic? Am înțeles ideea. Shield o double Faci break. cam mana, nu? Oarecum, o să vezi. Ce mana Nu mi-a aveți? picat că ți-e bine. Păi, Mamă, nu și cred că mai contează. Asta că spune ce aveam eu Aqua Hulkus, tot o meda. Bravo, Hai, n-am nici strike. N-am așa ceva. Frumos. Mulțumesc, Că mulțumesc. n-am apucat. Mulțumim mie și Cross Gear-urile mele. Da, corect. Ia uite. Dacă n-aveai bajul la sol, nu făceai. Metal Chaos. Ba da, făceai, că aveai și E la finisherul deck-ului meu. Și un spark. Da, bun.
Dacă n-au avut niciun trigger, am avut Holio în mână. Final Drag Armor. Deci poate chiar e Putea să spargă scutul în plus, el atacând de 2 ori, spărgea 6 scuturi în Poți contact. să bagi decât să ceva? Deci mai fă ceva. Deci mai fă ceva. Da. Dar n-ai avut trigger. Da, fără Nu au avut niciun trigger, nu. Păi Holio-urile alea două pe care le-am și eu amărâtele erau la mână mea cu prima Și dată. sol s-a pus. ai de... Sol s-a pus. Ciuciu. A jucat și în charge, în joacă.